bine, aceștia sunt din junglă, sunt grozavi. Bună! Suntem oamenii din junglă! Avem intrarea noastră secretă aici! Nu știe nimeni de ea! Da! Haide! Haideți cu noi! Bă, voi nu veniți! Cine e cu noi? Mai lume! Așteptați-ne pe partea alaltă! Duceți-vă pe partea! Veneam și eu. Mergem în pădure! O să ieșim pe partea cealaltă. Te bă, dar... Bă, genul, stai să-ți arăt ăsta. O să ieșim pe cealaltă parte, Și acum suntem în pădure. Am ieșit pe partea blocurilor. Da! Eu sunt un Vedeți? leopard. Sunt un leopard. Nu mai juca la urmele parte. Haideți să ocolim! Și ajungem iar în pădurea aceea. Sunt niște mașini pe acolo. E un gard de aici. Avem o pădure excelentă. Te robidi, te dai? Mamă! Omul ăla! Ei! Bună lume! Ce faceți? Suntem toți trei! Tu trei! Ies abia din pădure, abia ies. Abia ies! Uitați! Vreau să mă prind Aoleu! la acest cer. Un șarpe! Vine un mongosaurus! Acel șarpe era... Uitați ce scheme poate să facă oamenii în pădure. Și în 3, 2, 1, la revedere! Închem! La revedere!